Așa, și sunt în mașină, adică, da, acum plecăm. Mergem și noi acum, acum mergem în România, adică mergem mai întâi în Bruxelles și din Bruxelles plecăm cu avionul. Acum sunt în mașină și am spus muzică și alte căcaturi. Ok, bă, o să fie cam ciudat prima dată când fac vloguri, pentru că o să fie toată lumea ciudat. Deci dacă primele, adică până ajung în România, că sunt cu prietenii, o să fac așa pe scuze, că uite acum cum stau, că mi-e rușine, așa, nu știu. Mi-e rușine. Ok, și am să fac un fel de remix cu muzică pe fundaș, toate astea și da, let's go. 35 de like-uri, vă rog, pentru mine. Am să fac un prank țiganii, pentru că la mine în incintă acolo sunt într-un fel, este un gunoi, care dacă închizi poarta nu se mai deschide, se deschide greu. Și odată erau țigani și cotrobăiau acolo în gunoi și da, am închis aia și nu mai puteau să iasă. Stai să vă arăt cu ce sunt îmbrăcat. Stai. Sunt cu Jordans. Dacă nu știți, Jordans sunt papuci super scumpi. Am făcut părul, mergem la căgici. Stați. A, vedeți, în România, hai pa. Tripajul zilnic o doză, ochelari dacă facem o poză. Ca designer am vise de Atlanta, am glumit țara mea te dă gata. Românii care răcoare beau Fanta, prin baruri pe unde mergea tata. Românul îți lua bere gata, dacă n-avea berea gata. Tripajul zilnic o doză, ochelari dacă facem o poză. Când vreau să ascult treaba cu un Migos, cu încă vreo 2-3 amigos. Dau pe news cu le flow stil vintage, mă doare în bipuri de critici. Stilul e fresh, mă verifici, e ritual, te sacrifici. Prea mult alcool, hai calco, n-ai cum la com. Cu rapul vrei doar tu calm, degeaba nu te trezești, ce tot te lași dus de val. Când te dai mare pe afară, dai trapul tare în boxă. Tripajul zilnic o doză, ai tipuri munte de spliff. Lasă-mă să-ți explic de ce tu tremuri de frig, iar alții o fac de frică. Nu e făcut pentru toți, copiii știu ce le zic. Ascultă muzică și fac ce fac artiștii preferați, bitch. S-ar putea să fac un rău în lume și s-ar putea să-ți fac un bine ție. Fac ce simt din inerție, când vreau să când nu cred în lume, când vreau să când nu cred în oameni, când vreau să când nu am prieteni. Tripajul zilnic o doză, ochelari dacă facem o poză. Tripajul zilnic o doză, ochelari dacă facem o poză. Tripajul zilnic o doză, ochelari dacă facem o poză. Nu știu cine ești și ce crezi tu că poți să-mi faci. De ce nu cânti ca mine, de ce îți place să taci? Tripajul zilnic o doză, ochelari dacă facem o poză. Tripajul zilnic o doză, ochelari dacă facem o poză. Asta-i prăjeală grea, oare ce se va întâmpla atunci când voi veți auzi muzica mea? Știu că vei comenta, ci că sunt prea nebun, ci că mi-a dat mama bani, ci că nu mi-am scris eu albumul. Așa și am ajuns în avion. Ok. Și dacă am atâta, nu știu ce să zic, cam cât durează? 2 ore jumate. Peste 2 ore jumate ajungem în România și da.
Așa, și da, am ajuns în România, precum vedeți, acum sunt la bunici. Ca mizerie în cameră, că da, m-am venit, am pus toate animele și toate astea. Și, da, nu știu, dați și voi un like. Sper că v-au plăcut toate montajele care am făcut. Acum să încerc să stau sub bec aici, aici așa. Nu știu, să mă uit la televizor puțin și pe aia nu știu ce am să fac. Și da, mă uit să mănânc ceva, e 1 noaptea și da, hai pa.